ca să ai și să menții abonații activi pe canalul tău, în primul rând trebuie să postezi constant. Asta pentru a nu fi uitat de abonații tăi, pentru a nu se considera că te-ai lăsat de YouTube și așa mai departe. Este foarte bine să postezi, să ai un program foarte clar de postări, pentru ca lumea să știe exact când să se aștepte la un clip nou de la tine. Ai grijă ca pauzele pe care le faci de-a lungul timpului să nu fie foarte mari. Deci, repet, trebuie să rămâi constant în postări. Nu uita că pe acest canal fac clipuri care să ajute pe cei interesați să domine YouTube și Google, așa că dacă știi oameni care sunt interesați de astfel de subiecte, trebuie să transmiți clipul și către ei. Salut, sunt Ionuț de la Mex.ro, iar noi continuăm cu sugestiile pentru abonați activi pe canalul tău. Al doilea sfat pe care ți-l dau este să nu lași niciodată din calitatea clipurilor. Oamenii trebuie să dorească să vadă clipurile tale, pentru că dacă tu te focalizezi mai mult pe cantitate, să postezi 7 clipuri pe zi și în detrimentul calității, atunci vei avea de pierdut, atunci abonații fie vor deveni inactivi pe canalul tău, fie direct se vor dezabona, ceea ce la fel este dezastruos pentru tine. Un al treilea sfat pe care ți-l dau este să tot timpul să comunici cu audiența ta și nu doar pe YouTube, unde este obligatoriu, evident, să răspunzi la toate comentariile, dar și pe alte platforme. De multe ori, instalând diferite plugin-uri de Chrome sau alte browsere, vei vedea și rețelele sociale pe unde sunt acele persoane. Intră pe Twitter la acea persoană, intră pe Facebook la acea persoană, comunică cu ei, intră pe Instagram. Tot timpul să fii în contact cu audiența ta, tot timpul să le arăți că îți pasă de ei, pentru că este extraordinar de important și lumea va aprecia acest lucru. Un alt sfat pe care ți-l dau, tot timpul să încerci să crești în abonați, în vizionări și așa mai departe. Este foarte important să cauți tot timpul audiențe noi cărora să le împărtășezi din cunoștințele tale, să le oferi valoare. Un canal activ își va menține abonații activi, un canal activ înseamnă un canal care tot timpul crește. Înainte să vă mai ofer un sfat, vreau să vă întreb și pe voi. Ce face YouTuberul vostru preferat de vă menține tot timpul pe canalul lui? Vă rog să comentați mai jos exact ceea ce vă determină pe voi să rămâneți pe canalul YouTuberului vostru preferat. Al cincilea sfat pe care vi-l ofer este să rămâneți pe același domeniu de subiecte, pe același tip, pe aceeași nișă. De ce? Pentru că de multe ori cineva s-a abonat la canalul vostru, i-a plăcut ce ați făcut în momentul respectiv, dar voi dacă plecați și faceți un conținut din cu totul alt domeniu, atunci acea persoană nu se va mai regăsi în conținutul vostru, fie va deveni inactivă, fie direct se va dezabona pentru că, bineînțeles, nu mai vrea să vadă acel tip de conținut și voi ați pierdut un om. Deci rămâneți focalizat pe un singur tip de conținut. Nu uitați că pe acest canal fac clipuri care să-i ajute pe cei care doresc să domine YouTube și Google. De aceea, dacă cunoașteți persoane interesate de astfel de subiecte, vă rog să transmiteți clipul și către ei, pentru că sigur îi veți ajuta. Iar eu până data viitoare vă urez SEO plăcut!